Bună tuturor! Astăzi o să pregătesc un sos pentru paste, sos cu carne tocată sau sos ragu. Acest sos este potrivit pentru orice tip de pastă: spaghete, pene, tagliatelle, lasagne, paste la cuptor. Acest sos merge foarte bine chiar și cu mămăligă. Pentru a pregăti sosul de carne tocată sau sosul ragu, avem nevoie de 1 kg de carne tocată, 1 litru de suc de roșii, o ceapă, un morcov, sare după gust, piper, un cățel de usturoi și două frunze de țelină. Și pentru a găti avem nevoie de ulei. Într-o tigaie pun ulei la încins. Când uleiul s-a încălzit, adaug legumele, ceapa, usturoiul, morcovul, țelina și le las să se gălească pentru 5 minute. Adaug carnea tocată și călesc carnea pentru 10 minute, amestec continuu să nu se ardă. Carnea s-a călit, acum adaug sosul de roșii și amestec foarte bine. Las sosul să se gătească pentru o oră la foc mic, amestecând din când în când. Adaug sarea și piperul și mai las sosul pe foc pentru 5 minute. Aceasta este rețeta mea de sos pentru paste cu carne tocată sau sos ragu. Încercați-o și voi, cu siguranță o să vă placă. În cazul în care nu ați folosit tot sosul pe care l-ați pregătit, îl puteți congela. Eu vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem data viitoare cu o nouă rețetă. Pa, pa!